Salutare dragi prieteni, numele meu este Dan Hâncea și evident suntem la Agva Concept. Nu ne-am mai văzut de mult, dar să știți că n-am stat degeaba. Toamna asta o să venim cu niște lucruri noi, dar toate la vremea lor. Astăzi vă voi prezenta în schimb cea mai nouă achiziție a noastră și de fapt sper să vă conving să fie și cea mai nouă achiziție a dumneavoastră. Cel mai nou produs de la JBL și anume lămpile pe LED de la JBL. Anunțate încă de la începutul anului, prezentate la târgul de la Interzone în primăvară, la sfârșitul lunii trecute au ajuns și în România și bineînțeles și la Agva Concept. Bineînțeles că imediat cum am pus mâna pe ele, le-am pus la treabă, am înlocuit o lampă 4x14W cu lampa albă Solar Natur și cu sora ei Solar Effect. Vorbim despre două lămpi, despre un sistem complementar de două lămpi. Una este albă și are 3 temperaturi de culoare presetate, 2700 de K, 4000 de K și 6700 de K, lumină rece. Presetată pe 7 intensități care se pot modifica din această mică telecomandă. Lampa RGB are 3 canale, evident roșu, verde și albastru și tot din această mică telecomandă, pe fiecare canal în parte se poate seta intensitatea în 7 trepte. O să vă spun și câteva aspecte demne de luat în seamă. Nemții de la JBL nu s-au grăbit când au făcut această lampă. Nu. Au studiat, au construit, au făcut, au desfăcut și la sfârșit au venit cu varianta optimă. Varianta optimă înseamnă o temperatură de culoare corectă, varianta optimă înseamnă o intensitate corectă, varianta optimă înseamnă o radiație activă fotosintetică corectă. O să vorbim ceva mai încolo despre asta. Ba chiar și prețul l-au studiat și vreau să vă spun că din acest punct de vedere, din punct de vedere al prețului, JBL Solar Natur, lampa albă, este aproape la jumătate de preț față de competitorii săi și nu vorbim aici de lămpi din China, Kihiro sau alte mărci, ci vorbim de producători consacrați în Europa. Dar să revenim la lampa despre care vorbeam, pe care o vedeți aici. Are 50 cm lungime, de fapt 49,5, dar cu aceste brațe poate fi așezată pe un acvariu de până la 80 de cm. Are 24 de W și 2600 de lumeni, ceea ce o face la această putere să fie între cele mai luminoase lămpi din gamă. Și mai interesant este faptul că are 200 de pari. JBL este primul producător care menționează într-un prospect această noțiune de par mai puțin cunoscută utilizatorilor, acvariștilor mai puțin familiarizați cu lumina, cu tipurile de lumină. Parul pe foarte scurt este o unitate de măsură care cuantifică radiația activă fotosintetică, adică exact lumina necesară plantelor pentru a face fotosinteza. Măsoară deci banda de undă a radiației solare între 400 și 700 de nanometri și se măsoară în micromol pe metru pătrat pe secundă. Noi, nu pentru că noi credem pe cuvânt pe cei de la JBL, ci pentru că avem la dispoziție un parmetru datorită lui Dragoș Chiriță, mulțumim frumos Dragoș, vom măsura comparativ o lampă JBL de 24 de W cu o lampă cu 4 tuburi ori 24 de W și reflectoare individuale. Vom măsura la suprafața apei, la 20 de centimetri și avem 260 de pari și vom măsura la nivelul substratului 115 pari. Vom face aceeași măsurătoare și în lampa cu tuburi și avem 150 de pari la suprafața apei și 70 de pari la nivelul substratului. Ok, am măsurat parii, haideți să mergem mai departe și cu alte detalii legate de lampă.
Așa cum vă spuneam, lampa are 3 culori de temperatură presetate. Eu am acum 4000 de K, vom modifica pe 2700 de grade Kelvin, lumină caldă, iarăși pe 4000 de grade Kelvin și pe 6700 de grade Kelvin, lumină albă rece. Tot din această mică telecomandă putem să setăm intensitatea luminii în 7 pași. La mine este undeva la 60%, o vom crește până la 100% și o vom scădea spre 0. Bun, lampa RGB se montează în paralel cu lampa albă prin înlocuirea acestui cablu care vine pe lampa albă cu acest Y, astfel putând să modificăm și intensitatea canalelor de culoare roșu, verde și albastru, tot din telecomandă. Vom scădea albastru de la 100% la 0, vom scădea verde și vom scădea roșu. Creștem roșu până la 100%, verde până la 50%, așa mi s-a părut mie corect, și albastru până la 100%. Și creștem puțin și intensitatea luminii lămpii. După cum spuneam, lampa poate fi așezată pe acvariu cu ajutorul acestor brațe, poate fi suspendată cu sistemele adiționale, dar în același timp mai are un mod inteligent de a fi montată. Cu ajutorul acestor capace care se vor prinde pe lampă, lampa poate fi introdusă și montată în capacele acvariilor cu tuburi, înlocuind tuburile de neon, dar atenție, doar acolo unde soclurile sunt în acele antiumezeală cu înșurubare. Am să vă arăt prin intermediul câtorva poze evoluția acestui colț de gazon de când am pus lampa, cu câteva poze la fiecare 3-4 zile. Cred că este absolut convingător pentru oricine care vede cum s-a dezvoltat acest gazon în mai puțin de 10 zile, eficiența acestei lămpi. Acestea fiind spuse, eu vă spun la revedere, nu înainte de a vă ruga să verificați pe shop.aquaconcept.ro sau pe rino.ro prețul lămpilor LED de la JBL. Ne vedem data viitoare, sper eu, cu lucruri și mai interesante. Până atunci, fuguța la un schimb de apă!